Dragi prieteni, eu sunt Lucian și sunt la Paris. În clipul de astăzi am să vă prezint 5 diferențe dintre Franța și România. Sunt la Paris pe o trecere de pietoni. Atunci când veniți în Paris sau în Franța, aveți grijă când traversați pe trecere. Aici, în Franța, dacă nu acorzi prioritate ca șofer pietonilor, nu ți se suspendă permisul, ci ți se iau doar 6 puncte, destul de multe, dar totuși nu atât de îngrijorător. Și din această cauză, foarte mulți șoferi nu acordă prioritate pietonilor. Am să vă invit să facem un mic experiment pe o trecere de pietoni din Paris. După cum vedeți, avem aici o trecere de pietoni fără semafor, deci am prioritate și să vedem dacă mă lasă să trec. Nu te lasă. Ăștia și mai rău. Nu te lasă. Mersi, șef. Gata, mă, m-a lăsat până la urmă. În concluzie, mare grijă când traversați, dar vreau să vă spun că există și reversul medaliei. Aici pietonii nu respectă culoarea roșie, dacă e liber se trece și se întâmplă și lucruri frumoase chiar. Mi s-a întâmplat de multe ori că atunci când eu am roșu și mașinile au verde, să se oprească să mă lase să trec. Deci lucrurile merg în toate direcțiile, însă aveți grijă când traversați. Sante! În Franța, când ai noroc, e foarte important să te uiți în ochii persoanei cu care ai dat noroc. Știu că noi suntem obișnuiți în România să ne uităm la pahar, să nu spargem, însă aici e foarte important să te uiți în ochii persoanei, pentru că se poate considera chiar o formă de lipsă de respect. Așa că, ochi în ochi. Am uitat un obicei important, nu din Franța, ci din România. După ce ai dat noroc, trebuie să bei. Uitasem să beau. Foarte bun. Știu că noi în România suntem obișnuiți ca supermarketurile să fie mereu la dispoziția noastră. Mega Image peste tot, deschis până la 12 noaptea, chiar și non-stop. Însă aici supermarketurile de obicei închid înainte de program. De ce? Pentru că atunci când s-a făcut ora fix, ei vor deja să închidă și casele și plece acasă. Știți cum sunt francezii, cu drepturile lor se țin foarte tare de ele. O să încerc acum să merg la un supermarket în apropiere. El închide la 10. Bine, programul e până la 10, dar ei de obicei închid ușile și nu te mai lasă să intri chiar pe la fără 20, așa. Nu o să merg chiar la fără 20, o să merg pe la fără 10,
ca să fiu sigur că nu mă lasă să intru, asta e ideea. O să filmez cu telefonul, să nu fie un motiv să nu mă lasă să intru, fiindcă mă vede că filmez. Și sper să nu facă o surpriză să mă lase chiar să intru. Să vedem. Bun, deci ăsta e magazinul Monoprix. Și o să încercăm să intrăm. Să vă arăt pe urmă cât e ceasul. Cum ziceam, el închide la 10. Deci 10 fără 6 minute, 7 minute. Am închis tot. Închide și cu cheia acum. Să fie sigur că nu mai intră nimeni. Cum v-am zis, magazinul închis cu cheia înainte de închiderea programului. Aș vrea să știu care e și părerea voastră despre sistemul ăsta. Oare credeți că e mai bine să te lase să intri până la ora de închidere sau e mai bine cum fac ei, cumva în avantajul angajaților? Scrieți în comentarii care e părerea voastră. Am vorbit mai devreme despre manifestații, iar mână-mână cu manifestațiile sunt grevele. Se întâmplă foarte des ca în Franța oamenii să se oprească din muncit când vor să revendice ceva. De la profesori la personalul din metrou, de la tren, controlorii de tren, că fără controlori nu poate să meargă trenul, și la Air France e grevă din când în când, dar e bine că oamenii sunt despăgubiți foarte ok. Benzinăriile au făcut și ele grevă recent și a fost super greu să poți să-ți cumperi benzină. Așa că dacă stai în Franța, se va întâmpla în mod regulat să ai de-a face cu greva, ceea ce poate deveni destul de deranjant. Și o să vă arăt puțin locul unde sunt. Poftiți! Poate vă întrebați dacă sunt în continuare în Paris. Răspunsul este da, 100%. Și de vreo săptămână gunoierii fac grevă, așa că toate gunoaiele se strâng pe străzi și așteptăm ca cererile lor să se soluționeze și să vină să ia gunoiul până nu ajunge la etajul 1 sau 2. 10 days later. Noroc! Știu că imaginea asta poate știu că imaginea asta poate părea un pic scandaloasă, dar în Franța e 100% legal să conduci după ce ai băut o bere. Mi se pare un lucru foarte util că atunci când ieși în oraș și prietenii tăi beau un pahar, să poți și tu să bei o bere și după aceea să poți să conduci. Nu știu dacă și în România s-ar putea aplica chestia asta și dacă ar putea fi respectată,
Dar aș vrea să vă întreb voi ce credeți despre asta. Sănătate! După cum vedeți, există câteva diferențe între Franța și România. Mai sunt mult mai multe și poate o să urmeze și o parte a doua a acestui clip. Există și foarte multe asemănări și de cele mai multe ori aceste asemănări ne fac să locuim împreună și să ne înțelegem. Mi se pare important să căutăm în oamenii din jurul nostru înainte de toate asemănările și lucrurile comune pentru a avea o bază pe care să clădim. Eu sunt Lucian și vă pup din Paris!